Vine el și mie. Mai tare din horul, băiatul! Cu Antone, mă! Cu Antone, mă! Băi, ăla cu Antone, mă! Poponarul de roman. Roman cel mai șmecher cioban. Hei! Eu te trec prost, Iodi! Bă, te bag în YouTube, proscoi! Proscoi te bag în pas, filmează! Bă, mi-al de broască! Ești tu. Prima, al de broască! Eu mai am disciplin până cu șofer. Filmează, te bag mă, că am... La închisoare cu el, mă. Păi, pușcăria să-l ține! Ia să știe, mă, cu Antone! Ia să băi, Antone! Da, mă, era și eu aia bătaie de YouTube, mă, aia cu Antone! Păi stai dracu, băi, stai un pic. Băi, o să bea cu Antone, mă? Ăsta pe Gicu, drifterul. Românești ne vine, partea a doua. Dai bă drumul, dai bă drumul. Hai partea a doua, dă-i. Dar nu... Ieși mă, pula mea. Băi, ieși. Stai mă, pula. Hai și dă, hai, dă-i, ia-o și dă. Dar azi nu te cred, eu nu... Eu te oameni, de pușcăria, auzi, de pușcăria! Hai mă, pula. Dar azi nu te cred, eu nu... Poate Da, mâine mă. face cum zici tu. Dar azi nu, chiar nu. Da, mă, pula. Nu scoi. Uite, pușcăria, pușcăria! Pușcăria, Iodi, eu nu pușcăria. Dă-mă, spune, pușcăria! Pușcăria! Pute pușcăria! Pușcăria! Pușcăria de pușcăria! Eu de pușcăria! Pușcăria! Uite-mă, frărea, uite un proces. Ei, o vacă. Nu cu mielul! Ia că merge până! Uite, mic părăgen, repetient, analfabet. Deci ne dea să bagi pe calculator. Stai! Dovadă. Opa! Roman, puti-mă, puti-mă! Ia-te-i cu Antone. Bă, Ale. Da, mă, Liu. Cum măi turbatule? Da, ce zici? Eu știu că dau gust. Ia-te-i cu Antone.